Salutare lume, eu sunt Smoke. Am revenit cu episoadele. Da, îmi cer scuze că n-am mai făcut un episod de mult. Am fost și plecat. După m-am plictisit. Așa. Și am niște noutăți să vă spun. Pentru început, mi-am schimbat skin-ul. Să încerc dacă vă place. Da. Și mi-am pus pelerină. Da, pelerină, mai conchid. Așa. Stai să scot cam de lag. Mi-am instalat două moduri, Rain Minimap și ăsta, cum ce? Și Optifine. Deci Optifine. Așa. Și am niște noutăți să vă spun. Pentru început, o să pun următoarea serie, Server Hunting, dar aveți grijă, unele servere s-au și restartat și unele nu mai merg deloc. Așa că să nu vă speriați dacă nu merg sau s-au restartat. Și așa, stați un pic, pun un pic pauză. Am revenit. Așa, și RPG-ul nu mai merge de mult. Nu mai știu de ce, așa că o să punem următoarea serie și pușcă i s-a cam stricat Minecraft-ul și pot să și repare, dar mai încolo. Așa că să vă bucurați de seria Server Hunting, vă reamintesc, serverele s-au și schimbat. Asta a fost anunțul, sper să vă placă seria.